Salut lume! Aici este idolul hârtiei igienice, supranumit și Pro Fucking Laser, și bine v-am găsit pe voi toți la un nou minunat episod, pentru că am vrut neapărat să vă fac să zâmbiți astăzi. Deci, eram eu în parc, stăteam pe o bancă, mai aveam puțin și adormeam, până când a venit Mircea Badea, prietenul meu din naștere, nu știu de unde, la mine și mi-a zis: "Bă, boule, trezește-te în pula mea!" "Ce vrei, mă, iarăși ai hemoroizi?" "Nu, bă, taci în pula mea și lasă-mă să vorbesc. Deci are început războiul dintre Kelo și Guess Who." "Pe bune? Tu îți bați joc de mine?" "Nu, mă, am eu față de miștocar?" "Puțin." "Fă-n pula mea video." Ok, deși iarăși o să se ia ăștia de mine că fac asta doar pentru vizualizări. Și ție chiar îți pasă de ce zic alții? Bine zis, de asta suntem noi frați de altă mamă. Bate palma, bă. Am stat acolo așa vreo 10 ore și am dormit pe bancă, am lipsit o zi de la școală și m-au dat aia dispărut, până când m-a găsit un câine pentru că mi-a mirosit valoarea, așa că a știut în ce parte să o ia. Mă rog, deci, oameni buni, în cazul în care nu știți, Paraziții este o trupă de rap sau hip-hop, spuneți-i cum vreți, înființată acum mult timp, like, acum mult, foarte mult timp. Nu știu exact cât timp, dar este clar că e mai mult de 6 ani, pe vremea când eram eu un mic copil și abia ce învățam și eu să vorbesc. Mă rog, trupa, după multe melodii, a ajuns populară, aveau mulți fani. Nu pot spune neapărat că și eu sunt un fan mare de-a lor, adică le mai ascult din când în când melodiile, dar eu sunt fan Eminem și Snoop Dogg. Îmi pare rău. Dar mă rog, sunt 3 membri în această trupă, printre care și Kelo, un tip înalt, bine făcut, serios, supărăcios și spune adevărul pe șleau de fiecare dată. Cu alte cuvinte, cu el nu te pui. Pentru că nu se știe dacă mai rămâi în viață după asta. Sau poate rămâi în viață, dar cu o gaură mai mare în cur. Mă rog, după un timp, cam acum 8 ani, a venit nu știu de unde acest Guess Who. Mă rog, s-a împrietenit cu paraziții și a lucrat cu ei un timp. Tipul era un fel de ucenic al lui Kelo, lucrau împreună, făceau melodii faine, dar asta a fost acum mult timp, pentru că acum vreo 4-5 ani, acest Guess Who s-a gândit el că se găsește foarte frumos în lumea aceasta, așa că s-a hotărât să plece de la Paraziții și să se ducă la Moga, să facă melodii cu el. Și în cazul în care nu știți, pentru mulți hip-hopperi, chestia asta înseamnă prostituție muzicală, pentru că na, Moga nu prea are treabă el cu rap-ul. De ce pula mea te-ai duce la Moga când ai putea să te duci să iei lecții de la Kelo, care este un fel de rege al rap-ului românesc? Dar na, cine să gândească? Mă rog, cam de acolo a început cearta lui Kelo cu Guess Who, dar mă rog, după un timp s-a liniștit totul. Până când a scos o altă melodie Guess Who cu Moga, în care Guess Who a strecurat un mesaj pentru Kelo, adică un vers care zicea așa: "Vezi tu, am auzit la restul, elevul silitor și-a trecut maestrul." Chestia asta i-a enervat tare de tot pe paraziții, mai ales pe Kelo. Așa că, cât ai zice pește, au scos o melodie numită We Don't Care, în care vorbeau despre niște cimitire și îngroparea în pământ and stuff like that, și la un moment dat în video apare o secvență în care sunt arătate mai multe cruci pe care scrie Guess Who, locul potrivit, pentru că se numește așa o melodie de-a lui Guess Who, Connector, și Spike, și chiar și Grasul XXL, și sub Grasul XXL scrie Mort de foame, adică și-au bătut joc de aceștia trei. Deci, da, de acolo a început adevărata ceartă. Bine, să fim serioși, l-am mâncat și pe Guess Who în curs să spună acolo versurile alea. Nu putea să tacă dracului și să meargă totul bine. Dar lui s-a urcat repede de tot faima la cap, să știți. Bun, a trecut mult timp de atunci, s-au mai certat probabil între timp, dar nu a fost cine știe ce, până săptămâna trecută, bă. Deci, cred că ați auzit cu toții de Ai Umor. Este un fel de X Factor în care Mihai Bendeac, Delia și Kelo stau la o masă și comentează legat de ce acte au candidații. Adică cineva vine acolo pe scenă să le arate nu știu ce magie, spre exemplu, și ei trei o comentează și aleg pe urmă dacă tipul respectiv se duce mai departe sau nu. Mă rog, între timp Bendeac și Kelo s-au mai împrietenit și îl știți voi pe Bendeac, marele său talent e să facă pamflet și să se prefacă a fi nu știu ce om cunoscut, cum ar fi Iohannis, cum ar fi Gigi Becali, etc. Ei, ce s-a gândit omul ăsta după ceva timp?
Hai să facem un video la Caterinca pentru a depăna amintiri din cearta lui Chelo cu Guess Who. Zis și făcut, omul ăsta când zice ceva o duce până la capăt. A mai luat o persoană care seamănă cât de cât cu Guess Who, iar Bendeac și-a pus o șapcă neagră ca să arate ca și Chelo și ghiciți ce a ieșit. Yo, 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 lume, Guess Who aici in the house la Mega Mall, lansăm o nouă piesă, azi în... Ce pula mea faci, mă? Bine. Ia zi pulsare, cine e târfana? Eu sunt târfata. Cine pula mea e târfana? Eu sunt târfata. Zi mai tare în până asta. Eu sunt târfata. Eu sunt târfata. Ești târfa mea? Eu sunt târfata. Zi acolo în până. Eu sunt târfata. Hai, terminați-te, bună ziua. Dăp. Asta. Când a văzut Guess Who, ce credeți că a făcut? Exact, o nouă piesă. Nu, pe bune. Așa se numește noua lui melodie, o nouă piesă, dedicată lui Chelo, în care îi vorbea lui, practic. L-a mâncat în cur a doua oară, cu alte cuvinte. Pentru că prima oară l-a mâncat în cur cu versurile alea și acum a doua oară. Mă rog, i-a luat vreo 4 zile să o facă după ce a fost postat acel videoclip la Caterinca. Și a avut și nevoie de ajutor pentru a face melodia asta, din partea celor de la Okapi. Mă rog, nu trece nici măcar o zi și Chelo a văzut și el melodia. Ce s-a gândit el să facă? O melodie împotriva melodiei lui Guess Who numită Cine ești tu? Exact, doar că lui a luat doar o singură zi să o facă și nici măcar nu a avut nevoie de ajutor, ceea ce arată faptul că Chelo nu este, un fraier din ăsta care e numai gura de el. Chelo chiar este unul dintre cei mai tari rapperi ai României, deci putem spune că e un fel de rege al rapului român. Ideea e că, într-un fel, e vina mai mult a lui Guess Who, dar și a lui Bendeac, sincer să fiu. E vina lui Guess Who că efectiv are tupeul să spună, tot felul de lucruri despre Chelo și să se ia de Chelo, chiar dacă acesta a fost maestrul lui, practic, în trecut, acum foarte mult timp, dar și vina lui Bendeac pentru că a readus la viață cearta lor. Acum, îmi dau seama că poate i-a zis chiar Chelo lui Bendeac să facă acel video, dar asta nu știu sigur. Mă rog, multe certuri în România, frate, dar... N-avem ce să facem legat de asta. Eu sper să se împace, deși mai mult ca sigur, Chelo nu o să se împace cu retardatul ăla de Guess Who. Dar cam asta am avut eu de zis. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, să-l distribuiți la prietenii voștri și noi ne revedem data viitoare. Salutări!